Salutare, dragi copii! Se apropie Crăciunul, iar în atelierul moșului e deja mare zarvă. Spiritușii săi se grăbesc să împacheteze toate cadourile pentru copiii cu minți, pentru a fi siguri că acestea vor fi gata la timp. V-ați dori să-i ajutați și voi? Sunt sigură că da! Bine, simpaticii spirituși s-au decis astăzi să ne învețe și pe noi cum se împachetează frumos un cadou de Crăciun. Așa că haideți să vedem împreună ce avem de făcut. Să descoperim mai întâi lucrurile de care avem nevoie. Desigur, nu poate să lipsească hârtia de împachetat. Avem nevoie apoi de o foarfecă, de un creion, de un scoci, de o etichetă și, bineînțeles, de o decorațiune. Aici avem o fundiță roșie cu sclipici, foarte frumoasă. Toate aceste lucruri ne vor fi de mare ajutor. Începem acum cu pasul 1. Mai întâi trebuie să așezi cadoul pe dosul hârtiei de împachetat. Asigură-te apoi că păstrezi suficientă hârtie încât să-i acoperi toate laturile. Pasul 2 ne spune așa: măsoară și taie hârtia de împachetat la dimensiunile potrivite. Pasul 3. Pune cadoul cu susul în jos, chiar în mijlocul hârtiei de împachetat. Acoperă-l cu hârtie pe laturile lungi. Hârtia va ajunge să se suprapună deasupra. Mergem mai departe și aflăm că trebuie să lipim cele două părți, astfel încât ambalajul cadoului să nu se desfacă. Vedeți că nu pot lipsi scociul și foarfeca, de ele avem mare nevoie pentru a îndeplini acest pas. Pasul 5. Întoarce cadoul invers, astfel încât partea lipită să fie de desubt. Întoaie partea de sus a hârtiei care rămâne liberă și lipește-o în lateral. Pasul 6. Îndoaie partea de jos peste cea de sus și lipește cu scoci. Apoi repetă pașii în cealaltă parte a cadoului. Scrie apoi o etichetă cu numele persoanei pentru care ai pregătit cadoul. Pasul 8 și ultimul de altfel ne spune să lipim pe cadou eticheta pe care am pregătit-o puțin mai devreme și o decorațiune, o frumoasă fundiță sau ce altceva vă doriți. Felicitări, dragilor! Sunt sigură că ați reținut absolut tot și spiritușii vor fi tare mândri de voi. Acum trebuie să țineți foarte bine minte un lucru. După muncă, nu uitați că întotdeauna vine răsplata. Spor la cadouri, dragi copii!